Bea, uite-te aici la bunica. Acolo te uite, unde faci? Unde mai învârte o tură, tata. Întoarce-o. Să nu-i cadă sucitoarea, mami. Nu. Hai, o întorci, tata? Întoarce-o. Așa, pune acolo la loc. Întinde-o ușor. Și acum dă cu sucitoarea. Mult, mult. Dă cu sucitoarea, să te vadă mama. Așa, și acolo. Mama a făcut așa ceva? Nu, mama să nu știe. La fetița? Fiica să știe. Dă cu sucitoare, tata, dă cu sucitoare. Ar face orice numai să nu doarmă. Acum, de exemplu, trebuie să doarmă. Vă dați seama? Dar ea face pătură cu bunica. Câți ani ai astăzi, tata? Câți ani ai? Câți ani ai? 1 an și 7 luni. Bravo. Nu e astăzi, dar la altă ieri. Nu. Deci ne-a lămurit, că știe să dea cu sucitoare să facă tăieței ca să facă... Întoarce-o. Vezi să nu cadă... Așa, întoarce. Întoarce, tata? Așa. Mama mia. Acum fă cu... Sucitoarea. Mult. Mai mult, trebuie, așa. Fă repede. Mai mult. Așa. Bă,